Copilul tău are intoleranță la lactoză sau chiar alergie la lactate? Vestea bună este că se găsesc destule snack-uri pentru el. Hai să vedem în continuare câteva dintre ele. Dacă vrei să le faci în casă, poți să-i faci niște Carrot Cake Energy Bites, Chocolate Energy Balls, niște clătite pufoase, un smoothie verde sau poate niște Carrot Cake Muffins. Toate rețetele le găsești în descriere cu linkuri spre videourile respective. Like și subscribe pentru mai multe!